Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Mulțumesc, dragilor, pentru voturile voastre de la ultima mea postare. Să știți că eu mi le-am notat aici în agenda, inclusiv sugestiile voastre din comentarii. Sunt 9 teme din ce am văzut eu și avem ce discuta în următoarele zile. Pentru cei care vă doriți să deveniți membri ai acestui canal, puteți acum accesa linkul din descrierea canalului sau chiar din descrierea videoclipului. Bineînțeles, așa cum spun de fiecare dată, acest lucru nu este cu notă de obligativitate și trebuie să crezi faptul că, indiferent de alegerea ta, tu știi absolut tot ceea ce trebuie să știi în acest moment. Trebuie să stai ferm în această credință chiar. Astăzi aș vrea să abordăm mesaje pentru cei care sunt în situații de trio. Vom verifica stadiul în care se află conexiunea ta în această perioadă, cât și stadiul în care se află relația persoanei tale cu celălalt sau cealaltă. Încă de la început, însă, vreau să vă reamintesc că aceste sunt lucruri pe care sunt sigură că voi le cunoașteți. Eu vreau doar să vă amintesc că aceste relații de trio pot să aducă multă suferință și multe daune. Și când mă refer la daune, mă refer mai ales la faptul că aceste legături adâncesc acel de program de suferință și de separare de divinitate și ne fac să uităm cine suntem. Ne fac să uităm de faptul că noi suntem copii ai sursei. Ne fac să uităm că noi putem să ne simțim în siguranță, că suntem meniți să trăim în bucurie, în joacă. Să ne așteptăm la ce e mai bun de la viață. Noi astfel suntem meniți să trăim și nu să trăim cu drobul de sare deasupra capului, cu temeri de genul ce urmează să se întâmple, dacă urmează să mă părăsească și altele. Spun asta pentru că iubirea nu este menită să doară, nici să rănească. Poate sunt eu la o anumită vârstă, dar eu asociez iubirea foarte mult cu bucurie, cu calm, cu liniște, cu inspirație, cu armonie. Și să știți că pentru a ajunge aici și eu a trebuit să trec prin anumite lecții de viață și nu mi-a fost întotdeauna ușor și la mine a fost zbucium și asta pentru că am fost precum un copil naiv, foarte naiv, care tot oferea șanse după șanse și aveam și așteptări pe lângă asta. Acum le-aș denumi așteptări nesănătoase. Singurele așteptări pe care noi ar trebui să le avem, consider că sunt din partea divinității, prin rugăciunile noastre, să ne rugăm cât mai mult și să trăim în credința că merităm aceste miracole, aceste binecuvântări din partea divinității. Voiam să dau ca exemplu, pentru că și eu am avut o perioadă în care primeam tot felul de mesaje pe Facebook de la persoane pe care nu le cunoșteam. Între timp mi-am închis contul de Facebook, nu din cauza asta însă, și mi-a luat timp. Mi-a luat foarte mult timp să învăț că nu toți oamenii au intenții curate și asta nu pentru că e vina lor, asta se întâmplă pentru că nu sunt conectați la sursă. Acum să primesc mesaje de genul bună, ce mai faci sau neața, le las pe sin și nici nu răspund sau eventual nici nu mă uit la ele. Dacă se insistă, blochez persoana respectivă, însă am avut o perioadă în care și mă frământam, chiar îmi făceam tot felul de gânduri. De ce? De ce mi se întâmplă mie?
Mi-a luat timp să îmi setez granițe sănătoase și să cer să fie respectate. Chiar mi-a luat timp. Da, și știu că asta e exemplul meu, acesta este exemplul meu, însă aceste situații de trio sunt diverse și la fiecare este diferit. Sunt situații în care cu adevărat există iubire între, nu știu, între tine și persoana ta, ok? Și persoana ta să fie și căsătorită sau într-o altă situație complicată. Însă nu uitați de faptul că iubirea adevărată nu e menită să doară. Ok, cred că este timpul să intrăm în etalare. Suntem la minutul 5:55. 05:55. Și voi cere, așa cum am spus, voi cere mesaje atât pentru conexiunea ta, și am primit o frumusețe de pachet de oracol, vreau să-l folosesc pentru voi astăzi. Ok, hai să vedem în ce stadiu este conexiunea ta. În ce stadiu este conexiunea ta cu această persoană? În ce stadiu este conexiunea ta? Ce are spiritul să transmită aici? Știi ce a venit? Stai că vor să vină mai multe. A venit moartea. Văd moartea aici. Îndrăgostiții. 10 de cupe. 10 de monede. 5 de monede. Și 2 de bâte. Nu știu cât cunoști tarotul și bineînțeles fiecare interpretează acum într-un mod diferit, pentru că fiecare își pune amprenta, fiecare cititor în tarot își pune amprenta asupra etalărilor sale. Însă, din câte îmi dau eu seama aici, cineva pune pe pauză această conexiune și stadiul conexiunii voastre, conexiunii tale cu această persoană este unul pe pauză, deși există. Văd în primul rând, hai să nu vorbim despre acest card îndrăgostiții care poate să vorbească despre intensitate, despre atracție, despre intimitate. Să vorbim însă despre cele două carduri, 10 de cupe, 10 de monede. E persoana pe care tu o iubești și o iubești cu adevărat. 10 de cupe este cartea acelei familii fericite. Bineînțeles, e posibil ca voi doi să fiți căsătoriți și să fie trio format din voi doi și o altă persoană care este aici în ecuație. Posibil să fie așa, însă e posibil să fie și invers, ok? Și am să iau în considerare faptul că tu ești acea persoană care poate ești a treia persoană. Și dacă este vorba despre faptul că tu ești căsătorită cu această persoană și mai există altcineva, văd aici o pauză la acest lucru. Având acest 10 de monede, e foarte posibil ca voi, cei care urmăriți, cei care vă știți deja că vă aflați în aceste situații de trio și nu toată lumea, ok? Nu toți cei care urmăresc și nu au de a face cu situații de trio, nu trebuie să vă impacientați și să vă gândiți că nu știu ce se întâmplă în familia voastră, nu. Eu am să pun în titlu trio, ca să fie un fel de atenționare, este pentru cei care deja se știu în situații de trio. Și
cu această carte moartea e ca și cum firul conexiunii voastre, cordonul care vă lega. Am să spun că e pe pauză, deși cu această carte moartea e ca un fel de întrerupere. E ca un fel de întrerupere. Ok, și la baza pachetului văd 2 de bâte. 2 de bâte vorbește despre, ca și acest îndrăgostiții, vorbește, cred că, despre o decizie, cumva este la latitudinea ta și decizia ta este aceea de a întrerupe această legătură, de a o lăsa în urmă, de a o lăsa în trecut, de a te vindeca din această legătură și îți urez succes pentru acest lucru, că nu este ușor. Nu este ușor în niciun caz, mai ales dacă există și finanțe împreună, dacă există, nu mai zic, dacă există copii, e și mai greu, pentru că trebuie să participați amândoi în a vă crește copiii. Și e greu, cred că e foarte greu. Hai să văd în ce stadiu este conexiunea celor doi. Văd aici, nu am spus semnele zodiacale, văd Scorpion, văd Gemeni, puțină apă, puțin pământ, puțină apă și puțin pământ. Nu avem semne de foc, nu avem foc aici, deci chimia poate, în afară de acest card îndrăgostiții, chimia poate că nu este la cote maxime, tocmai. Și posibil ca tu să fii decis să pui arma jos și să pui arma jos, cred că nu este corect exprimat, să te îndepărtezi, să lași, să pui punct, să lași ca totul să se termine aici. Și îți e greu, îți e poate chiar dor de această persoană, te simți abandonat, abandonată, te simți poate îți dorești comunicare și poate că sunt momente în care ți este greu și vrei să văd și acest diavol, vrei să intri în contact din nou cu această persoană. Dar nu, aici văd un punct, ceva cu finalitate chiar. Ok. Hai să văd care este stadiul conexiunii dintre cei doi. Văd temperanța. Temperanța vorbește despre, reprezintă zodia Săgetător și Marea Preoteasă aici. E necesar să îți asculți intuiția. Văd și 7 de spade. În ascuns, cei doi posibil își doresc să aibă parte de acest nou început. Și, repet, cred că acest mesaj rezonează mai ales pentru cei care deja au pus punct la această legătură și poate chiar ați fost căsătoriți sau în, nu știu, logodnă sau ceva de genul ăsta și cineva a intervenit între voi. Moderație văd aici. Și cred că în ascuns, cred că în secret, iarăși, cu acest 7 de spade, aceste două persoane urmăresc să aibă acest nou început. Văd nebunul aici. De ce temperanța în stadiul conexiunii celor doi? De ce acest card temperanța în stadiul conexiunii celor doi? Ok. 8 de spade. Mă uitam să nu mai fie aici o carte. 8 de spade și pajul de bâte.
Păi 8 de spade este o carte care aduce și blocaje, aduce și acel sentiment că cei doi nu găsesc soluția potrivită, cei doi nu... N-am să ascund, cred că există atracție aici între cei doi. Și acum nu știu exact unde te regăsești tu. Există atracție aici, există chimie, există entuziasm, există optimism. Însă cu acest 8 de spade e ceva aici ce îngreunează această conexiune și mai dă-mi o carte aici. Ce este cu această carte? Temperanța în stadiul conexiunii celor doi. Temperanța și 8-ul de spade. Ce este cu aceste cărți în stadiul conexiunii acestor doi oameni? Soarele. Și pajul de cupe. Da, există iubire aici, există curiozitate, există dorință, dar în același timp e necesară și o anumită decizie. Poate cei doi așteaptă decizia ta. Și văd nebunul aici pentru un nou început. Aceste persoane se văd în ascuns. Se văd în ascuns și văd că nu le este tocmai bine cu acest 8 de spade, nu găsesc tocmai soluția potrivită, nu găsesc tocmai ieșirea din această situație. Cumva vor să fie împreună și cu acest soare, reprezintă zodia Leu, cu acest soare cred că se face lumină și în mintea ta și asupra acestei situații dintre ei doi, cumva tu vezi, înțelegi ce se întâmplă aici și ce se întâmplă aici între cei doi. Ce se întâmplă aici între cei doi? Pentru că ce se întâmplă aici? Aici mi-e destul de clar. Ce se întâmplă aici între cei doi? Ce avem în această situație între cele două persoane? Deci nu urmăritorul acestui videoclip, cât persoana cu care tu ai de-a face și cealaltă. 8 de cupe și cavalerul de monede. Iar la baza pachetului văd 10 de bâte. Nu le este ușor. Lucrurile există cu acest cavaler de monede, cred că lucrurile se desfășoară între ei, între încet și pe încet înainte. În niciun caz nu se desfășoară rapid așa cum își doresc ei, pentru că avem și această carte Temperanța, cumva răbdarea le este pusă la încercare și mai dăm câteva cărți aici. Ce trăiesc cei doi împreună? De ce acest 8 de cupe mai întâi? De ce acest 8 de cupe? Hierofantul, pentru că există, eu cred că dintre cei care urmăresc acest videoclip, cei mai mulți sunteți căsătoriți aici, dar doar cei care știți deja că există o astfel de relație de trio, doar cei care vă cunoașteți deja lucrul acesta. În niciun caz nu este pentru toată lumea acest videoclip. Și acest 8 de cupe este clarificat de Hierofantul. Hierofantul reprezintă tradițiile, reprezintă căsnicia, reprezintă a respecta aceste valori tradiționale și cumva cei doi, persoana ta încearcă să lase în urmă această căsnicie
și lucrurile se desfășoară destul de încet. Această detașare, această plecare a acestui om este una destul de pe încet înainte. În niciun caz nu este așa cum își dorește și nu este atât de ușor. Repet, posibil să existe deja copii în această relație, posibil să existe chiar o căsnicie, ceva, dacă nu este vorba despre căsnicie, este vorba despre, poate aveți lucruri în comun, proprietăți în comun și această plecare a acestui om nu este una ușoară. Bun. Există, hai să întreb și eu, există iubire între cei doi? Există iubire între cei doi? Ce simt cei doi unul pentru celălalt? Pajul de monede reprezintă o oportunitate și eremitul. De ce pajul de monede? De ce pajul de monede există? Poate să existe chiar un copil. Ups. Ok, am recuperat cărțile, au căzut câteva pe jos și vreau să văd și la baza pachetului. 5 de spade. Să vedem dacă există iubire între cei doi. Văd 8 de bâte, cei doi comunică și își doresc acest nou început. Există chiar acest nou început între cei doi cu nebunul, 2 de bâte. Însă se simt urmăriți. Văd 2 de bâte. 2 de bâte vorbește despre a păși în necunoscut, despre a lua pe o altă cale, despre a păși pe un alt drum în viața ta și e momentul acela în care o iei de la zero și ai lumea în mâinile tale și poți să construiești de la zero ceea ce îți dorești. Văd 4 de monede, 9 de bâte, însă cei doi se simt urmăriți. Pajul de spade, 5 de spade și acum stau să mă gândesc pentru că eu am stau să mă gândesc, sper că nu s-a întâmplat nimic. Am auzit cățelușul meu. Stau să mă gândesc pentru că eu am întrebat aici dacă există iubire între cei doi. Eu cred că există foarte multă comunicare, dorință de nou început, însă lucrurile sunt mult mai complicate decât par și da, își doresc posibil ca să existe deja și un anume istoric între cei doi cu acest 9 de bâte și își doresc să mai dea o șansă acestei legături a lor. Asta văd eu aici. Asta văd aici. Ok, hai să văd ce vrea universul de la tine în această situație. Având și acel 5 de spade la baza pachetului, e ceva și cu decepție și posibil dacă tu ești ceva mai sensibilă să ai de suferit aici și nu cred că tu ești prea sensibilă, poate că există persoane în jurul tău care nu sunt suficient de conectate la sursă, suficient de conectate la sursă pentru a demonstra compasiune. Hai să vedem ce vrea sinele tău superior de la tine în această situație. Ce vrea sinele tău superior de la tine în această situație. Ce vrea sinele tău superior de la tine în această situație?
Pajul de bâte, ok, să rămâi optimistă și văd și justiția. Poți să ai un copil aici, iarăși. Poate fi un copil într-un semn de foc, un leu, un berbec, un săgetător și cu această carte justiția să nu joci, am să spun așa, cum îmi vine în minte, pentru că altfel nici nu știu cum și nici nu aș putea, să nu joci murdar și în același timp cu această carte justiția să știi că lucrurile se vor îndrepta, ți se va face dreptate în această situație, chiar dacă consider această situație nedreaptă, pe undeva universul are o altă părere și are altceva mai bun pentru tine. Întotdeauna să rămâi cu acest gând și cu această credință în interiorul tău. Justiția arată faptul că ți se va face dreptate și uite, văd împărăteasa și cavalerul de spade. În niciun caz nu acționa într-un mod care să fie mai prejos de tine, pentru că lasă lucrurile să... Nu spun să nu lupți pentru această conexiune dacă tu asta simți, dar să nu o faci într-un mod care să îți prejudicieze imaginea ta. Poți să ai și balanță pe harta natală, taur, balanță, iarăși văd aici, gemeni. Poate această persoană este o persoană dintr-un semn de aer, un gemeni, sau este foarte rece cu tine în această perioadă, poate fi și așa. Sau poate fi vorba despre un gemeni, o balanță sau un vărsător și nu spun că aceste 3 semne zodiacale sunt reci tot timpul. Cu toții avem emoții, însă energia acestui rege de spade este a unui foarte bun strateg, a unui om care acționează strategic și după un anume plan. O persoană inteligentă, foarte mult este conectată cu spațiul acesta mental și care e mai tranșantă. O persoană puternică, iarăși. E mai tranșantă atunci când este necesar să taie, să își folosească sabia, el o folosește. Dacă este necesar, o folosește. Spre deosebire de regele de cupe, spre exemplu, care este o persoană mult mai diplomată. Și acesta poate fi diplomat și poate intra în spațiul inimii. Dacă are sentimente pentru tine, îți va arăta acest lucru. Însă nu acum. De ce pajul de bâte? De ce pajul de bâte în ceea ce vrea sinele tău superior de la tine? De ce acest paj de bâte în ceea ce vrea sinele tău superior de la tine? Ok, puterea, să rămâi puternică, să nu îți pierzi entuziasmul. Poate mai există o persoană aici, văd regele de monede. Regele de monede, bineînțeles, poate reprezenta și cartea soțului. Avem puterea care reprezintă cartea leului, dar având aceste cărți în ceea ce vrea sinele tău superior de la tine, cred că să nu îți pierzi entuziasmul, să nu îți pierzi, în primul rând, de fapt, optimismul și dragostea de viață, să nu îți pierzi acest lucru și să nu lași ca această situație pe care, sau prin care tu treci, să nu lași ca această situație prin care tu treci să
îmi vin doi termeni din limba engleză, să te transforme într-o persoană din aceea bitter și sour și în niciun caz. Și nu e ușor. Nu e ușor. Atunci, și eu am avut o perioadă în care am avut mari resentimente pentru ceea ce mi se întâmpla. Însă nu înțelegeam că și eu trebuia să fi setat anumite granițe sănătoase și să cer să rămân fermă pe poziție și să cer ca acele granițe să îmi fie respectate. Dacă tu pentru mine ești pe primul loc și eu pentru tine trebuie să fiu pe primul loc. Dacă nu, înseamnă că nu funcționează și nu... Ne vedem de drumul nostru, nu? Să rămâi puternică, draga mea, puternic, puternică, să continui să fii puternic, puternică, să mergi pe drumul tău. Da, nu îți va... Nu îți va fi ușor, însă să rămâi puternică. Hai să vedem între cei doi, ce va fi între cei doi, pentru că e posibil pentru unii să rezonați în partea asta la altă. Ce va fi între cei doi? Ce va fi între cei doi? Au venit mai multe cărți și așa nu-mi place când vin mai multe cărți, dar un nou început cu pasiune între cei doi, văd aici. Pajul de cupe, împăratul, roata norocului, 5 de spade, 5 de cupe, va fi și regret, cu siguranță, pentru că noi plătim pentru fiecare acțiune de-a noastră greșită și nu spun că cei doi nu se iubesc. Eu cred că există iubire aici, însă conjunctura în care sunteți voi toți în această situație, acest trio, aduce multă suferință. Și e posibil chiar copiii să fie implicați și să aibă de suferit. Văd magicianul, manipulare, cavalerul de cupe și asul de monede. Un nou început cu pasiune, chiar cu stabilitate. E ceva aici ce e cu manipulare, e control în această situație, ce vor trăi cei doi împreună. Dezamăgire, văd și asta, și regret, decepție, dar și iubire. Nu. Că e. Și văd regele de cupe aici, asul de bâte și cavalerul de bâte. Acest as de monede, să știi că poate să ducă la un angajament serios între cei doi, mai ales dacă tu te vei da elegant la o parte de aici și vei ști că tu meriți ceea ce este mai bun pentru tine și, așa cum am spus anterior, atât timp cât eu te pun pe primul loc, vreau și tu să mă pui pe primul loc și singurul. Da. Am să las citirea așa. De data asta nu am să fac continuarea mesajului, însă poate pentru cei care sunteți membri ai canalului pentru al doilea nivel, am să vă rog să mă contactați sau am să vă contactez eu într-un anume fel. Poate ar trebui să fac și pentru voi tot un astfel de mesaj, să văd ce energii aveți voi, dacă sunteți în trio, pentru că nu toată lumea e în trio și la nivelul 2 cred că sunt doar 2 persoane sau așa ceva. Ok, vă mulțumesc. Am uitat!
Nu pot să cred. Am uitat de acest oracol pe care vreau să îl folosesc pentru voi. Este visul șamanului și vreau să văd pentru tine ce mesaj avem pentru tine, pentru cel sau cea care urmărește acest video. Ce mesaj avem pentru tine aici? Și nu uita, indiferent de ce s-ar întâmpla între cei doi, văd aici faptul că există blocaj în sensul că lucrurile nu sunt tocmai dintr-un spațiu curat, nu sunt tocmai din... Există și iubire, avem și iubire, e clar. Însă există și dominare, există și control, poate nu știu ce fel de relație e acolo. Însă nu uita de faptul că poate la un moment dat și tu ai greșit și sau cum să mă exprim eu aici ca să nu mă înțelegi greșit. Ok, au venit cărțile și cred că ar fi mai bine să tac, nu? Casa îngrijită, claritate și organizare și traversarea, inițierea. Văd aici pentru tine. Avem cele două cărți și văd aici comori ascunse în umbră. Comori ascunse în umbră, la baza pachetului. Ok, hai să vedem casa îngrijită, ce are să îți transmită ție. Cred că este vorba despre faptul că tu lași un angajament serios aici. E ca un mesaj separat, indiferent de ceea ce primim aici. Lași în urmă ceva ce tu ai construit deja și cu aceste 10 de monede a fost cu trudă. Claritate și organizare. Transmite acest card. Inventar amănunțit, simbol de bun augur. Dacă lumea ta emoțională se simte dezordonată și murdară și pare că nu reușești să te eliberezi, este timpul să vezi cum te afectează mediul în care trăiești. Lumea ta interioară are un impact uriaș asupra a ceea ce se manifestă în lumea ta exterioară, însă este adevărat și inversul. Scuze. Ok. Poți fi influențat de oamenii care îți populează viața de zi cu zi și de energia obiectelor cu care te înconjori, practic tot ce te înconjoară. Acum este momentul să faci un inventar și o curățare completă a mediului în care te afli. Cere claritate din partea relațiilor tale și nu face presupuneri în această perioadă. Dar poate nu e timpul să treci la presupuneri. Comunicarea clară și lipsită de ambiguitate este esențială. E posibil să alegi să renunți la unele persoane din viața ta. Acesta este un lucru bun. În caz contrar, s-ar putea să rămâi prea mult timp în aceste relații din sentimentul de obligație și politețe, deși în realitate nimic nu vă ține împreună. Respectă-ți cuvântul dat, spune ceea ce vrei să spui și fii dispus să demarezi toate schimbările necesare pentru a face curățenie pe teritoriul tău. Dacă știi că faci ceea ce trebuie, nu contează cine crede altceva. Așadar, în acest moment, imediat ce te asiguri că ai făcut ordine în lucrurile tale, se eliberează energie pentru a începe lucruri noi, pentru a te bucura de viață și a ști că, cu certitudine că te afli pe drumul cel bun. Foarte interesant. Și hai să văd și traversarea. Ce are să transmită aici. Uite că am găsit. Rit de trecere, inițiere. Ai ajuns pe malul unui râu, râul vieții. Malul opus duce la întunericul peșterii eterne, unde vechiul moare și apoi se naște din nou. Aici este locul unde se formează timpul, iar anotimpurile își încetează dansul și se opresc, ca și cum s-ar afla într-un repaus temporar. Trebuie să traversezi râul acum, onorând și respectând această tranziție, căci este timpul să-ți iei adio de la vechile tale moduri de a naviga în lume. Nu-ți fie teamă, ai ajuns pe malul râului pentru că ești pregătit, ești gata să renunți la ceea ce
nu-ți servește și la toate modurile în care te-ai împiedicat să trăiești cu adevărat. Intimitatea necesită vulnerabilitate și adevăr. Poți să dai la o parte măștile și barierele falsei puteri și să descoperi din ce ești făcut cu adevărat. Pășește în barca ce te așteaptă, lasă-te purtată în peșteră unde umbrele așteaptă să fie luminate pentru a te naște din nou în lume, fără negare sau artificii. A face traversarea este un act frumos și puternic al celei mai înalte iubiri. Ce frumos mesaj avem aici cu aceste carduri. Cred că pentru cele mai multe dintre voi sau cei mai mulți dintre voi e timpul să faceți acea muncă interioară în casa voastră, în templul vostru, corpul vostru, să faceți curățenia acolo și chiar dacă există temeri, tu cred că deja ți-ai predat viața în mâinile Universului pentru că îți dorești să fii ca un fel de canal de conduită, de o persoană prin care Universul vorbește, o persoană prin care Universul se manifestă, și nu o persoană moartă, separată de Univers, o persoană care trăiește în frică, în teamă. Sper să mă fac înțeleasă în acest aspect aici cu tine. Și cred că voi deja știți anumite lucruri. Traversarea aici îi vorbește despre o inițiere a voastră și toți suntem în inițiere pentru mai mult timp în viața noastră. Cu pauze, cu suișuri, cu coborâșuri, dar suntem în inițiere, suntem în această viață pentru a fi inițiați. Ok, frumos, frumos. Chiar dacă, bineînțeles, mă gândesc că doare pentru tine, din ce am văzut eu aici, eu mă așteptam să fii tu cealaltă persoană, însă din ce văd eu aici, tu ești aici. Da, și văd și aici aceste energii, unde există iubire, dar gândește-te că poate între voi n-a existat sau dacă a existat, undeva firul s-a întrerupt și bineînțeles că era ceva de așteptat. Și gândește-te că meriți mult, mult, mult mai mult de atât decât să rămâi într-o astfel de relație. Fie vorbești cu partenerul tău și rezolvați și cât mai autentic vorbit aici, cât mai mult comunicare autentică. De fapt, comunicarea este autentică, vorbitul este uneori sec și fără viață. Fie comunicați voi între voi și rezolvați această situație, fie elegant, într-un mod mai mult decât elegant, nu pot să spun. Într-un mod elegant îți vezi de drumul tău și știu că nu este ușor de spus. Adică este ușor de spus, nu este ușor de făcut. Îmi închipui. Ok, dragilor, cam atât pentru această citire. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un comentariu. Eu vă mulțumesc pentru faptul că îmi dați voie să citesc din energia voastră și astăzi este o etalare pentru care inițial aveam mari emoții, pentru că inițial și am să recunosc ceva, uite, pentru că și eu judec, pentru că și eu sunt om, pentru că și eu greșesc, pentru că dar consider în continuare că aceste conexiuni de trio sunt pentru a aduce suferință și pentru a ne adânci în acea suferință și în acea separare de sursă. Și noi nu avem cum să fim fericiți atunci când suferim. Bineînțeles, e logic, nu?
Doar că de multe ori nu ne dăm seama și insistăm în lucruri care nu ne sunt de folos și în situații care nu ne sunt de folos și nu ne ajută. Vă pup și vă iubesc. Toate bune!